Salutare de aici, nu încă de la Trading Floor, dar în drum spre Trading Floor. Este o zi foarte frumoasă de 29 mai, deja este foarte frumos afară, ne pregătim să plecăm spre birou, spre băieți. Vreau să vă arăt cum este experiența de la noi, de la Masterclass, să vă arăt cum o să fie la Trading Summit și cum o să fie standul, cum o să-l organizăm, cum o să ne întâlnim cu toți oamenii care poate ne cunosc sau nu ne cunosc de pe social media. Plecăm spre birou, plecăm spre Trading Floor, ne așteaptă băieții și am aici cafeluța pe care o voi lua la Trading Floor. Este cafeluța pe care o iau zilnic și pe care o beau și care îmi face ziua mai frumoasă. Dar haideți să vedem cine îmi face ziua și mie, dar și băieților de la birou și mai frumoasă. Poate ați mai văzut-o pe Cionc când am mai pus la story niște clipuri, am mai lăsat-o să mai apară în câteva clipuri sau nu. Dar ceea ce trebuie să fie clar este faptul că ea mereu este talismanul norocos al biroului, dar în primul rând al meu, dar și al biroului, pentru că e bine, vedeți, ea este foarte iubitoare și are grijă mereu de profiturile noastre. Se dă drumul la vlog. Ia vezi, ce e acolo în spatele tău, că nu se vede. Trading Floor. Haide, hai la treabă. Hai la treabă. Ce am adus, noua adicție, se știe. Ia să vedem ce fac băieții. Bună dimineața, băieți, bine v-am găsit. Bună dimineața! Ia să vedem, salut! Primul vlog! Bine ați venit pe vlog! Salut! Salutare! Ia uite aici, se muncește de... Drumul la prima zi de vlog din cadrul Trading Floor Decebal. Este o zi de vineri, 20 și cât azi? 8. Ieșit pe 29. Am făcut eu un intro de acasă, dar nu nimic. E 20. Am zis bine! Da. Băieți, ne puteți spune ce va fi aici? Nu știu nici noi încă. Am adus cacaturile astea sus, ne încurcăm jos și... Bun. Haide, Tudor, ne poți spune puțin despre practic spațiul nostru de aici? Stai să treacă băieții aici, suntem în șantier. Ei muncesc, noi vorbim. O să facem aici frumos un loc de podcast, așa cel puțin așa îl gândim noi în momentul de față. Okay. Vrem să vă arătăm un pic și ce am modificat pe aici. Am pus câteva tablouri, am modificat un pic aici. Asta este roata pe care o vom avea la evenimentul. Practic o să poată beneficia de această roată participanții de la Trading Summit? Da, o să avem și niște concursuri destul de interesante cu premii legate de acest Trading Floor. Ok. Avem aici, vrem să umplem tot perete cu diplomele noastre. Și hai să vedem. Mai avem cât un tablou aici, cât un loc acolo. Okay. Și aici camera asta este partea de videoproiector pentru Masterclass sau? Da, și asta o să fie mâine, o să fie plină. Ia uite, nu știu dacă știți cumva, dacă ale cui sunt trade-urile astea? Ale cui sunt? Deci dacă le recunoașteți. Ale cui sunt? Lăsați voi în comentarii ale cui sunt aceste trade-uri. Le recunoașteți? Bun, și haideți să vedem, să facem și o mică analiză a trade-urilor de astăzi. Am impresia că avem trade pe GBP-USD. Bineînțeles, îl arătăm imediat. În care și eu și tu rulăm. Haideți să îl vedem. Este practic Frankfurt High, dacă vrei să-l percepi așa. Eu o numesc o lichiditate, strict o lichiditate locală pentru mine. Nu am statistică pe London High sau Frankfurt High. Este practic un simplu OSG setup, stop loss la ultimul high dacă vrei de 4,7 puncte, 5,7 plus un punct și eu de obicei mai las puțin spațiu, am undeva la 6 puncte de stop loss în acest moment. Am potențial target acest gap de la 16 și 15 minute cu DAX personal din opinia mea, personal pe DAX ce este mai sus de 2% de all-time high voi lua doar poziții de long, practic cu trendul. La mine încă rulează și eram foarte aproape de FTP. Eu am ales să intru la începutul gap-ului mare, mai având un mic gap aici, chiar dacă este de doar 0,4 puncte, l-am luat în considerare și am considerat o intrare la începutul gap-ului. Încă rulăm, ne apropiem fie de break-even, eu zic că o să fie TP în continuare. Și aici se încheie ziua la birou cu o tranzacție pe GBP-USD. Avem un TP și un break-even. Da, eu am avut un entry aici la începutul gap-ului, Cosmin a avut entry aici la jumătate și asta a determinat, a fost diferența dintre un TP și un break-even. Eu am la break-even, nu este nicio problemă. Hai să mergem băieți acasă, mâine avem Masterclass. Da. Și duminică avem Trading Summit. Vă salutăm! Bună dimineața dintr-o zi de 30 mai
Astăzi o să fie o zi excelentă pentru noi și pentru biroul nostru. Masterclass la Trading Floor Decebal. Avem 6 oameni care ne vor călca pragul și vor vedea biroul nostru în care stăm de aproximativ un an și vor avea șansa să stea alături de noi, să tranzacționeze. Uităm un pic peste povestea lor, cum merge procesul lor în trading și mai ales să vedem cum au reușit să aibă rezultate, pentru că sunt oameni care au rezultate și rezultatele trebuie să ne inspire și pe mine și pe colegii mei. Neața Mihnea, salută vlogul! Bine am venit pe vlog, hai să avem o zi bună la Masterclass! Am dat drumul la Masterclass aici la Trading Floor, la Decebal. Haideți să vedem cum arată situația. Și multe aleatoriu între ele, până îți dă efectiv cea mai mare și cel mai rău scenariu pe care îl poți avea. Și efectiv îți formezi practic până și finalul scenariu. O mică pauză acum la birou. Mergem să luăm mâncarea de la prietenii noștri de la Rainballs și continuăm Masterclass-ul. I-am prins pe vlog, mă! Bă, așa ia uite ce avem. 3 pungi pline cu Rainballs. Aoleo, mamă, ce e aici? Apărem pe vlog? Da, mă, frate, normal. Hai că vine mâncarea. Hai să vedem. Hai să vedem ce este aici. Nebunie. Mâncare sănătoasă pentru minte sănătoasă. Aia zic. Am intrat în comunitate, mi-am dat seama foarte de oameni cu interese comune, oameni ambițioși. Ia zi, Alex, cum a fost Masterclass-ul? Cum ți-a părut? Chiar a fost bine, un sentiment bun, energie maximum. Bă, la oameni chiar le-a plăcut. Bă, da. Bă, chiar a fost tare. Hai să vedem, aveți roata pentru eveniment. Masterclass-ul ăsta, top. A terminat Masterclass-ul de la Trading Floor Decebal și acum încheiem frumos cu o mică surpriză. Mergem la biroul la Rareș. Mergem să vedem și noi biroul în sfârșit după ce a fost amenajat. Și sunt aici că eu ofeream timp și inclusiv sunt aici că mai nu știu ce. Bună dimineața și am revenit cu vlogul din această dimineață de Trading Summit. Vreau să vă spun puțin ce s-a întâmplat ieri. Am avut un masterclass reușit, extrem de reușit, aș putea să spun, cu feedback super bun de la participanți, chiar peste așteptări și din partea noastră, dar cred și din partea lor, chiar din spusele lor. Am fost invitați de Rareș la el, la noul birou, unde am văzut și noi biroul, am avut șansa să ne cunoaștem cu restul colegilor sau să ne reîntâlnim cu ei. Ne-am jucat Mafia și chiar a fost o experiență super plăcută. Concurs ca data trecută. Bă, dacă dai puțin de acolo... Băi, data trecută. Data trecută aveam și spiderul ăla în spate și se vedea bine. Da. Bună dimineața, Cristiano, bine ai venit pe vlog. Cum este această dimineață pentru tine? Am impresia că aseară finala Champions League s-a câștigat și Parisul. Andrei este foarte... Salutare de aici de la Trading Summit, suntem echipa Trading Floor Decebal și vă așteptăm de la ora 12 în cadrul stand-ului nostru pentru mai multe premii și concursuri. Ulterior o să avem pe Daniel, care o să vorbească, Daniel Cafeluță, presupun că mulți îl cunoașteți aici, este o persoană publică foarte... Salutare, suntem aici la Trading Summit, suntem alături de Alin. Alin, te salut! Alin a fost alături de noi la Masterclass în urmă cu câteva săptămâni. El a avut niște rezultate foarte bune în urma participării la Masterclass. Sunt în trainer de vreo 5 luni din ianuarie. Nu sunt în comunitate, iar faptul că am ajuns la voi, la Trading Floor Decebal, a fost o oportunitate foarte mare pentru mine și datorită, pot să spun, datorită vouă, eu am rezultatele astea, am 2 payout-uri deja. Deci niște rezultate incredibile după doar 5 luni de trading. Faptul că te-a ajutat Masterclass-ul nostru pe noi ne bucură extraordinar de mult și îți dorim cât mai multe rezultate. Pe noi ne ajută foarte mult. Ce v-am, băieți, ce v-am, Andrei? Este standul, văd că e lume multă în continuu.
Aia, domnule, ia uite-mă ce e aici, mă, la noi la start. Ia ridică-te, ia-te în față puțin, Patrick, ia dă să vă și o tricotă. Ia, scoate spatele ăla. Ridică, ia. Ia vezi, mă, ia vezi, mă. Vlog de încheiere. Vlog de încheiere. Zi, mă, hai, Mali, zi-n un pas. Salutare tuturor, ne vedem. Roata Mori se învârtește, țac, țac, țac. Te-ai înscris la giveaway. Pe auto se privește, țac, țac, țac. Evenimentul a fost un real succes. Vă mulțumim pentru toată susținerea pe care am avut-o de la voi, de la Trading Floor Decebal Kazakhstan. Acesta este o continuare a vlogului de la eveniment. Hai să vedem cum arată fiecare dimineața băieților de astăzi. Surpriza pe care o avem pregătită pentru vlogul ăsta. De asta începem ziua cu niște hidratare, niște raze de soare, pe care mai avem niște treabă la muncă, stăm puțin pe grafice, mai târziu la aeroport cu băieții. Am început săptămâna cu 5 km de alergare, o masă sănătoasă acasă. A few moments later. Dragilor, am rămas cu Alexinio, am luat o groapă făcută Alexinio pană. Am schimbat roata! Am schimbat roata pentru că am dat într-o mare groapă și am făcut mare pană. Bun, acum suntem drum spre sală. Deja am ridicat un colet ce conține 2 ceasuri pentru mine și Cosmin, badiul meu, fructe și cu proteină ca masă de dimineață și vedem că avem și un trade în desfășurare. Acolo deja m-am apucat să lucrez. Bun, și am intrat pe partea de re-entry. Se vede că și aici a ajuns aproape la break-even. Eu am pus break-even pentru că a fost știre la 15 și 15. Orice știre de 3 stele de pe investing.com care apare aici, eu o să pun break-even pe orice paritate tranzacționez. Așa că am încheiat aici tranzacția pe plus $1. Bună dimineața vlog! Este ora 10 și jumătate, iar acum mergem spre birou, deoarece, după cum bine știți, diseară la ora 10 zburăm în Praga. Primii ajunși în aeroport, îi așteptăm și pe restul de încă 6. Ne vedem în, nu zicem unde. Uite-l filme și eu. Uite-l filme și pe Cristian. Ia uite-l, bă, cine-i băiatul ăsta așa puternic? Bă, căutăm și noi o cheliuță, ia. Eu sunt curios dacă e periuță în cap sau s-a făcut chelie lucios așa, ăsta Andrei în cap. Bă, vezi că tu ai mai mâncat în aeroport? Nu, e de 7 ori mai scump, nu? Da. Îți iei 8 forme de cum. Tu n-ai mai făcut niciodată? N-ai mai fost cu avionul? Data că zbor cu avionul ce? Eu iau chat. Mănâncă la... Ia uite la felia aia de acolo să vezi cât e. Ia, da, chiar. Te întorci acum. Aici e un pic mai ieftin. 50, nu cred, eu cred că e tot 50 de lei o felie. Ia zi, 35 de lei o felie. Uite mă pe Matix Trade. Trade în vacanță, mă. Aia zic, salutare, bună dimineața. Bine ați venit pe vlog. Bine ați venit, bine v-am găsit. Ia uite ce ghiuzan are ăsta, zici că pleacă până la pâine. La ce mă ce are, mă? O să prins pe vlog ce hanorac mi-am luat. Vezi că eu asta sunt destul de sigur că nu se ia pe avion, e prea mare. Da, mă, vreau să fiu serios. De maxi taxi care face naveta la... Cristi, uite-te un pic, nu-i prea mare? Nu, dar uite-te ăștia după îl ce- oprește la... Nu, nu. Nu, în cap. Da, vii cu asta la... mergi cu La asta sediu, la da, sediu, da. la FTMO, nu? Bine ați venit aici în aeroport, suntem cu toată lumea aici, pregătiți pentru o excursie memorabilă în Praga. Ziceți Andrei, Cosmin, Nina, Alex, Suțu, ce părere aveți? Avem aici pe Tudor, Cristi și Filip și Cosmin. Ești plictisitor, să trecem la următorul. Ne vedem în Praga. Vlog. Ajunge în Praga și vezi, bă, te așteaptă Dai de băieții băieții ăștia ăștia, aici. ce Ce faci? faci? Take Ce profit. faci? Take Asta, profit. asta. Take Ce profit. faci?
Pe de ce nu cumperi în pată, mă? De ce nu cumperi în pată, mă? Ai cumpărat ETR-ul? Salut, încă nu. Aștept 1700. Ai order plus? Da. Dispui de lichiditate. Dispun de $105. Te rugăm să soliciți de la brokerul tău, de la Banca Centrală Cristiano, te rog să soliciți niște credite. De la Banca Centrală Europeană? Da. Te rog. Sigur că da, solicită dar... într-o cerere scrisă. Sigur că da, dar cred că am dobânzi cam mari. Mamă, 5% din profit. Da. Asta dacă ai profit. Dacă am profit. Dacă ai profit, dacă ai pierde. Acum e convins că o să-mi pierde. Ia vedeți cazarea de o avem aici în Praga. Ia ziceți băieți, care, unde, cum doar. Este super. Probabil pe care Eu mi-am ales patul ăsta. Hai, făm Cosminaciu Hai să runtul. vedem. Patul ăsta la mine și la Alex, cred. O să fie aici bucătăria, tot ce trebuie, frumos, cu o masă aici înăuntru. Și haideți să le arătăm oamenilor o surpriză inedită. Aici, dacă ieșim pe această ușă, vom vedea că avem direct liftul. Direct un lift. Direct la lift. Avem lift la ușă. Baia aici acolo, este ieșire de acolo, urgență. Aici încă un pat. Aici avem frumos o lumină care, vă rog frumos. Baia aici. Toaletă. Aici am să intrăm peste băieți în cameră. Ia intră mă peste băieți. Ia uite-mă. Ia, haideți să continuăm. Haideți să continuăm cu... Da. Hai să continuăm cu a doua cameră. Așa, ia uite aici camera. Aici ceva așa mai Cristiano a nocturn. contat din prima camera asta, i-a plăcut lui ceva Ceva la mai ea. nocturn, așa, uitați-și pe... Să fie un pic mai... Și pe Cristiano. mai întunecat, așa. Știe el ce știe. Așa. Așa. Aici, practic, living room-ul. Deci, revenim mâine dimineață cu priveliștea de afară. Cu cafeluța. Aia zic, hai, gata, noapte bună. Bună dimineața! În sfârșit, prima zi agriculturată. Cum a fost? Deja băieții au intrat pe grafice, s-a început. Bine, eu nu mi-am luat laptop, uite, pare rău că mi-am luat laptop. Dar băieții deja s-au sport la cafea și... Ziua de astăzi o să fie plină de activități grafice și mâine avem o surpriză, dar nu vă zicem încă. Ce fac băieții ăștia, că suntem în vacanță, cum s-ar spune, nu? Hai să vedem ce fac băieții ăștia în vacanță. Băieții ăștia, uite, asta fac. Deci, uite, unul editează, celălalt stă pe grafice, trebuie să Am vedem ce terminat se de editat. Hai să mergem și la restul băieților să vedem ce fac. Salutare și bine ați revenit pe vlog. Haideți să vedem ce s-a pregătit astăzi de băieți. Ce ați lucrat astăzi băieți, că n-am fost deloc să vizităm acest oraș mirobolant. Țările noastre de pe Decebal. Vreau să văd și eu ce s-a postat astăzi pe Decebal. Hai să vedem. Să împărtășiți să rămână și pe YouTube pentru că astăzi am o parte de o mare bucurie. Păi, astăzi am avut primul reel pe care l-am postat după eveniment. Ăsta s-a editat fix aici, din Praga, deci la treabă. Exact. Breakdown GBP-USD, Breakdown UK100, Breakdown pe DAX făcut de mine SLG OSG. Bun, și aici stop pe asta pentru că este o mare bucurie pentru noi să vedem asemenea mesaje. Exact. Deci, Rareș, care a fost și alături de la masterclass, poate decât să ne bucure un astfel de mesaj. Bun, gata, deci s-a muncit și astăzi, acum hai să ieșim. Gata, haideți în oraș. Să vizităm și noi. Salutare tuturor! Suntem aici în Praga. În trecut și în viitor, aici de pe podul din Praga. Mergi din postat. Bine ați revenit la noi pe vlog. Suntem în Praga. Bine v-am găsit alături de Patrick, hostul dumneavoastră din această seară. Vă invităm alături de noi pe lebădă. Și nu ratați, puteți privi pe film care se va da prima oară în viața lui cu lebăda. Și dacă vă place ceea ce facem, nu uitați să dați un follow, like și subscribe pe canalul meu Trading Instituțional. Trebuie. Decebal a făcut o statistică și conform Bitcoin 80.000. conform statisticii există șanse mai mari decât... Ești pe malul râului. Ce râu e ăsta, mă? Ce fluviu e ăsta? Volga. E Volga, da? Vezi chelia lui ăla de acolo cu ochelari. Ce faci? Ce faci? Câți bani dai? Când vezi chelia lui ăla de acolo, ce faci? Ia, vedeți ce mâncăm noi și noi în seara asta. Asta bine văzut eu. Eu am dat un bară un pic cu ăsta, dar filmează la băieți acolo. Ce trebuie? De ce trebuie, da? Bun, așa. Că puțin apleci căvița, mulțumim mult. Thank you very much. Ia, vezi. Buddy, Mamă, e fierbinte pâinea asta. poftă mare.
Poftă mare, salutare tuturor, bine v-am regăsit la o nouă zi în orașul Praga. Ce activități avem astăzi, Tudor? Salutare, hai să vedem. Suntem pe drum spre o locație foarte relevantă pentru activitatea noastră, dar și o să încercăm să luăm și niște cadre de acolo, dar cel mai bine rămâne să vedeți cât de curând unde ajungem. Prima întrebare este cât la sută din oamenii care aplică pentru challenge-ul? Cristiano, ce întrebări pui? Cum facem să scoatem bani de la voi? Cu bună dreptate, genul. Suntem traderii, băi, alo, hai. Bă, eu sunt foarte fericit. Eu sunt foarte fericit. Am venit aici frumos să facem... Da! Facem puțin research să vedem... Să vedem exact care-i treaba cu spreadurile așa mari. Unul bun, unul rău. Uite aici. Să vedem exact care-i treaba cu spreadurile alea. Și tu, corporație? Corporation. Așa cum poate că v-ați dat seama deja, nu am avut voie să filmăm, dar am reușit să facem un tur, să vedem biroul, departamentele, sălile care erau inscripționate fie cu parități Forex sau ticăre de indii sau cripto. Am obținut și confirmarea din partea unui reprezentant și, într-adevăr, spreadurile au avut de suferit câteva schimbări în ultimile luni. O experiență productivă pentru echipa noastră la final de zi. N-am avut voie să intrăm Am luat 3 DP-uri, birou. n-avem voie să filmăm înăuntru, că Am intrat în sala GBP USD. să nu vedem trade-urile dinainte. Cam așa a fost la Cosmin, fiecare supărat că n-am făcut. Nu ne-am lăsat. O părere la cald acum, asta spune-ne și nouă ce părere ai avut, ce am făcut noi la sediul FTMO. A fost o experiență minunată, sincer, mie unul mi-a plăcut și cred că și restul băieților, pentru restul băieților a fost pe plac. A fost o experiență mișto, am văzut headquarter-le de la cei de la FTMO, am văzut exact cum se parte de customer support și toată experiența din cadrul acestei firme. Am pus și câteva întrebări, am pus câteva întrebări, am băut o cafea cu ei, a fost destul de frumos, o experiență foarte tare și pentru cine ajunge în Praga este o experiență foarte minunată ca și trader. Și n-aveți voie să filmați. Fără filmare. Alex, ia spune, Mihnea, cum a fost? Foarte frumoasă experiență. Alex a avut întrebările pregătite. I-a dat acolo. Problema e că domnul care ne-a prezentat nu cred că făcea trading. Pe partea tehnică, dar nu era foarte trader. Patrick, o părere? 2 cuvinte de zis, take profit. Ne întreba așa? Hai, stai așa. Patrick, stai, Patrick, te rog, câștigătorul. Hai să vedem Cristiano pe podium, locul 2. Și Filip, du-te mă. Are the champion. We are, I know. Bă, dacă aveți să beau la ăsta, în spate. Ziceți, măi, serial, vedeți dacă nu este top aici, nu? Bine. Și dacă dai înapoi. Și dacă dai bullseye, te duc toți înapoi una. Ce să nu mai? În mijloc. Îi dau un 3 după aia. Duelul traderilor. Bine. Ce ați vede cine? Eu sunt cu Dax. Cine ia TP, cine ia stop loss? O zi reușită pe vlog aici, tocmai s-a cumpărat în timp real și reluare Ethereum de către toată lumea de aici. 1590! Aici am plecat în vacanță în Praga să cumpărăm tot Ethereum. E chestia asta că nu știu eroi. Am cumpărat de 24 de euro, sper să fac un 4 euro profit până mâine. Da, spre all time high de aici din Praga. All time fly.
ziua tuturor, am venit aici în castelul din Praga. După cum puteți vedea, este foarte frumos aici. Hai băieți, aici așa? Băieții, Am făcut și o aplicație este nouă. ultima zi în Praga. Penultima zi. Penultima. Foarte frumos, vremea foarte bună. Am făcut o aplicație folosind React pentru summitul de anul viitor, din toamnă. Stai că m-a speriat. Cristiano, o recenzie după branciul ăla nesimțit. Bă, foarte bună mâncarea. Bă, Patrick, Am venit și la măgăoaia asta. Ne pare rău că Patrick nu poate să mănânce gluten cu noi. Da. N-am nimic de zis, îmi pare rău că este penultima zi. Mâine Banca o să... Transilvania l-a dezamăgit. Haideți să nu aducem în discuție acest Stați aspect. liniștiți, totul s-a rezolvat. Cosmin a reușit să cumpere Ethereum. Deci, asta era marele mister. Spune-le oamenilor. Legenda spune că nici acum Cosmin n-a reușit să ia Ethereum. Bă, chiar am reușit. Chiar am reușit. Este un fericitul deținător de Ethereum. Nu se știe cât, numai el știe cât. Numai eu știu. Așa cu strapă. Ia zi, Patrick, final de vlog. Final de vlog, o părere la cald, o părere la cald, Cosmin, o părere la cald. Suntem puțin obosiți. A fost o vacanță super, ne jucăm puțin de bowling, ne încălzim și ne pregătim pentru zborul de seară. Cum să l-ai cola? Nu ai fi zis ieri la jocul. Seamănă cu aia de la Trading Floor Decebal. Hai la Sobală. Tudor, o părere și o recenzie de final la Praga? Bă, chiar am făcut o catering, pe lângă partea profesională că am îmbinat utilul cu plăcutul. Chiar da. Chiar ne-am simțit super bine, am făcut o cateringă maximă. Aici se încheie vlogul. Băi, Andrei, atâta trebuie să spun, să n-ai nevoie de dușman când ai așa prieteni. Nu o să înțeleagă lumea pe vlog, dar o să înțelegem noi când ne uităm la vlogul ăsta. Gata, aici se încheie vlogul. Andrei, vedem în țară la Trading Floor. Și acum vacanța noastră a ajuns la un sfârșit, am ajuns la avion, suntem în Praga, în aeroport, vom ajunge la 1:30 noaptea, luni. Noapte bună la toată lumea, v-am pupat!